Salutare toată lumea, numesc Mentară și bine v-am regăsit la un nou episod de Sniper Assassin Shoot to Kill. Astăzi o să facem astfel. Ne arată o armă nouă, adică pistolul. Dar să vedeți, mă, ce glonți mici are, vai de capul meu. O să iau ăsta. Misiunea asta să vedeți, mă, ce de glonți are. Trebuie să... Ai, mă, nu-mi vine să cred. Foi. Uitați aici, mă. Opa! Nu, mi l-a distrus. Retri, hai încă o dată. Să nu dau niciun somn de gheață. De data asta. Nu o să dau niciun somn de gheață. Asta. Acum. Și acum. Și acum. Oh my god, deci... Să vedem. Ding! Pe toți patru ăla din tură. Și scute pentru ciu și de astea. Oh, nu-mi faci o ofertă. Nu-mi pasă de ofertele tale. Și uitați și ai văzut. N-am. Dar ați văzut ce mic e pistolul, uitați. Ce-i ăla? Întrebarea mea, ce-i ăla? Hai să zicem aici, da. Că aici are și multe glanțe și... Uitați, criminalul ăla. Stai, mă. Stai, bă, ce? Să-i fără căști. Nu. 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 Dar nu-l găsesc, mă. Retri. Nu, atunci. Retri, mă. Dar nu știu unde e, mă. Ce-o fi tipul ăla? Bă, nu fi ăla fără căști, mov. Nu, mă. Uite-l, mă, uite-l. Beau. Ce, mă? Nu. Hai să restartez. A fost fix sub ochii noștri și noi nu l-am văzut. Uitați-l. Bam! Headshot! Uitați ce mic e glonțul! Uitați cum îi se bagă printre ochi. Sper să adunăm like-uri și... Stai, mă, iar. N-am. Hai, tot legame mi se bagă. Wow, 2 diamante. Este. Ok. O să revin când am câștigat 2 diamante. Și după cum vedeți, am făcut cele 2 diamante. Hai să jucăm și un joc cu shotgun-ul ăsta. Hai să ne jucăm un joc, că ați toți văzut pistolul și aici mă bag. La multi-kill, să vedeți, mă, ce de... Ia, îi omoară, îi distruge, îi face praf. Hai să zicem, bă... Pe unde bă? Știu. Bă... Oh, pe acolo vin. Peau! Peau! Repar!
Reparman. Bam. Bam. Oh my god. Deci mai trebuie unul. Hai mă să te vedem. A, nici chiar așa mă. Na mă. Deci nici eu nu pricep. Eu cred că mi-au lăguit jocul. Sau mi-au băguit. Nu știu, lăguit ori băguit. Dar mi-au dat lag. Că normal trebuia să-l ratez. Dar tot l-am nimerit cumva. Dar am făcut o misiune tare. N-am. Hai că revin. Opa. Cum am văzut. Așa. Pac, încă una. Hai. Terminăm. Hai că putem. Hai că putem. Hai. Mă, dar de unde vine, mă? Bam! Doi dintr-o lovitură. Hai, mă, mai mulți, nu? Așa, mă, 3. Na, mă! Cum? Hai de capul meu. Bă, hai. Bam! Așa, mă. Și-o mai rămas unul. Uitați aici. Bam! Dar tot l-a nimerit. Că acolo vine 1000 și una de glanțe. Gata, hai, mă. Scurt timp. O să filmez până la 10 minute. Să pun la 8 parcă. Nu știu încă. Reload, mă. Damn. Bam. Haha. Eu cred că asta a fost rău. Nu, rău pentru el că cred că a durut. Asta cred că a durut rău de tot. Oh my god, mai am doi. Hai. Oh, mă, nici n-am apăsat. Deci, sincer, acum n-am apăsat. Am stat doar cu degetul deasupra lui. Bine, ne revedem data viitoare. Cred că când o să mai cumpăr altceva, ne vedem data viitoare. Pa, pa!